Bună ziua, prieteni! Sunt Natalia Jucov și vreau vă sfătuiesc produse pentru întărirea imunității pe experiență proprie. Mă bazez pe experiența clienții ai mei. Sunt foarte bune rezultate. Noi vorbim despre întărirea imunității și despre profilaxie. În primul rând. Și aici am intrat chiar pe pagina noastră și vreau vă sfătuiesc, jos o să fie linkul unde noi avem internet magazin cu livrare la domiciliu, în România cam 2-5 zile lucrătoare. Puteți să cumpărați. Mai departe, începem cu supliment alimentar, formula 49000. Eu chiar deschid produsul acesta, vă arăt și prețul. Are și compoziție, vitamina A, E, C și are aici și foarte bună taurină special pentru ficat, pentru că este și doză ridicată de vitamina A, de aceea pentru susținerea ficatului. Ce e bună și sunt doză profilactică, sunt 4 capsule pe zi, doză de lecuire 3, maxim 5 zile, este 10 capsule pe zi. Mai departe, este un zinc, noi toți știm că zincul întărește imunitate, e foarte bun, dar în plus aici sunt și plante care tot ajută la întărirea imunității și este extract din fructe de acerol, extract din iarbă de echinacee, extract de rădăcini de brusture, din fructe de măceși, zinc, lactat de zinc, citrat de zinc și citrat de cupru. Aici sunt și cantități și sunt și grame, câte și doză recomandată, vedeți, tot e scris aici. E bine că dumneavoastră puteți să citiți și vedeți ce de fapt conține produsul. Mai departe, eu vă sfătuiesc suplimentul alimentar, asta este Healthy Rhythm și aici sunt două feluri de capsule, compoziție vă arăt. Este capsula de dimineață și este capsula de seară. Și vreau vă spun în general, apoi să intrați pe pagină, o să citiți mai profund. Dimineața este o capsulă cu vitamine și plante care vă dă energie, ca să aveți zi plină de activitate, și seara o să aveți minerale cu plante care vă pregătește pentru somn calitativ. Mai departe, avem supliment alimentar Syncravitalul 5. Syncravitalul 5 e pentru sistem respirator, e foarte bun pentru în cazul gripei recelei, lucrează și în cazul alergiei și în cazul boli autoimune. Și vă arăt și compoziție, principalul component este arabinogalactan. Așa, citiți și componente aici. Este complexul de dimineața și este complexul de seară. Așa arată. Mai departe, noi avem aici ceai. Ceai este din plante sibiriene, insula Alcon lacului Baikal, și compoziția vă arăt. E bun pentru respirație. La mine este o clientă care fumează foarte mult și bea ceaiul acesta că el ajută la respirația mai ușoară. Așa, e foarte bună și foarte mulțumită. Dar e indicat, știți că în perioada aceasta este indicat să beți cât mai mult ceaiuri calde. Ar fi bine dacă o să fie și așa pentru sistem respirator. Și Immunobox, care este aici, recomandat pentru imunitate. Immunobox este de fapt deja este un complex care conține din zinc și din Syncravitalul 5 cu arabinogalactan. Mai departe, eu vreau vă arăt că asta e, aici este, o să citiți, eu vă trimit toate linkurile și o puteți să citiți despre produse. Și în plus, mă bazez pe experiența proprie, vă sfătuiesc apa de gură pentru presprătarea respirației. Are volum mare, 250 de ml. Găsiți undeva o sticluță mică cu spray și dați în gât cât mai des ca nu să fie uscat. Și vă arăt ce conține aici. Conține aici și menta, și eucalipt, și salfe, sunt stevia și sunt foarte multe extracte, camele, care au un efect antiseptic. Și asta eu vă sfătuiesc pe experiența mai proprie. Vă urez sănătate și dacă o să aveți vreo întrebare, puteți să adresați la mine, că sunt acolo datele și am și WhatsApp și pe link.